pușcărie văzut. Aici o să vă duceți. Aici ați venit. La pușcărie o să vă duceți. Ăștia sunt plătiți de Mititelul. Vă dați seama. Nu sunt adevărații suporteri. Ce vă, ăștia sunt niște golani, ce Dumnezeu. Dragomir nu se teme de verdictul judecătorilor. Suporterii strigau lui Gigi Becali la pușcărie și a ajuns acolo. Vă teamă că blestemele lor s-ar putea întorce și împotriva dumneavoastră? Ferească Dumnezeu. La proces a venit și Adrian Mititelu, patronul Universității Craiova. Se luptă David și Goliat aici. A venit cei de la Federație și de la Ligă și-au permis să aducă spuma avocatorii românești, oameni care probabil că costă în jur de vreo 20.000 de euro minutul. Din ce bani sunt plătiți? Sunt mai scump decât minutul de zbor de la Boeing. Din banii care i-au făcut din afaceri, au muncit mult oameni, au prosperat, au fost industriași. Miza este foarte mare, libertatea și prejudiciul Universității Craiova. Procesul în care se judecă dezafilierea Craiovei s-a amânat pentru că Mircea Sandu nu s-a putut prezenta. Următorul termen va avea loc pe 7 noiembrie.